O... Ce frumos! 83 de ani. Cum o cheamă pe bunica ta? Du-ți-o Maria. Și 200 de lei din partea familiei voastre. Foarte frumos. Unde locuiți? În ce oraș? În Brașov. Te rog. Așa. Psihologilor. Și ai vrea să fii de ajutor. Și Ștefan a luat-o în serios, dar Loredana, să rămână Loredana, te vedem acum. Ții minte Loredana, că noi toți... Te rog. Că noi toți spuneam... Te rog. 07. Bravo. Erai singura dintre noi care spuneai... 0721. Da, bună ziua. Da. Așa sunt eu mai prudentă, ca să zic așa. Mai spune-l încă o dată, te rog. 27 60 0721 27 60. Ne-am zăpăcit amândoi. 0721 Eu cred în continuare că Dumnezeu va merge și chiar dacă sunt atâtea prești. Bine, 0721 276 007. Cosmin oferă consultații psihologice gratuit prin telefon, oricui simte nevoia să vorbească în aceste zile. Îți mulțumesc din toată inima, să fii sănătos. 24 din 24, am reținut. Mulțumesc, dragule, salutări bunicilor tăi. Sigur că da, oricând la orice oră. Te îmbrățișez tare. Numai bine. Te îmbrățișez tare, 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 tare. La revedere. Da, direct, în contul de lei. Mulțumesc mult. Cum vrei tu? Cum vrei tu? Cum ți-e mai ușor? 8848 sau direct în contul de Ron? Da. La revedere. Numai bine. Uite, asta fac de o oră și jumătate. Am ăștia toți sunt oameni care au sunat. Cel mai tare m-a impresionat, sună într-una, cel mai tare m-a impresionat un tip care a sunat din carantină din Gilău, este acolo, a venit din Franța și abia așteaptă să ajungă acasă la fetița lui care are 1 an și 10 luni, era cu lacrimile în gât, a donat bani, este absolut copleșitor ce se întâmplă aici. Intrați, sunați, vorbiți, donați, pentru că 40 de oameni, persoane publice, asta facem. Dăm puțin telefonul, Maia. Bună ziua! Noi strângem de acasă, avem fermerul închis. Strângem aceste donații prin telefon de la cei care nu pot face prin SMS sau prin cont bancar. Acest telefon este... Vă explic eu imediat. Vă mulțumesc că ați sunat. Vă explic eu acum.